Bă, vă pup băieți, sunt Chelu 693. Azi o să vă arăt un mod pe care făcut de un băiat care aveți linkul în descriere. Și am mai refăcut eu câteva chestii care nu erau refăcute și esențiale, cum ar fi hood-ul de jos puțin mărit, radar discul și optimizările, fiindcă nu avea optimizări deloc. Adică dacă băgam FPS în locărul în el, cred că aveam 150 de FPS-uri și l-am adus undeva. Dacă vă băgați FPS în locărul în el, o să aveți undeva la 400 și ceva de FPS-uri. Bine, eu am și un GTX 1650 cu un i5 generația 11. Acum gen depinde de PC-ul vostru. Mod pe cui este al lui Kelo. L-a scos acum cred că 3 ani și nu mai da, nu mai mergea linkul de download. Și am vrut să mă joc cu el și nu l-am mai găsit pe internet și l-a refăcut cineva, i-a mai readăugat eu câteva chestii. Am readăugat gen la pastilă, gen am băgat asta de la TSA cu AIM. Ce să vă mai arăt? Armele, ăștia sunt armele, sunetele. Ăsta e Timesic cu unul gri simplu. Avem un color mod, dar nu prea se observă, fiindcă e un color mod să fie mai gri. Nu are vegetație. Fără umbre, no shadows. Mod pe cum l-am optimizat, eu am băgat câteva chestii în el. Pentru memoria RAM. Ca să vă meargă, uite, de exemplu, dacă aveți un mod pe simplu, nu va merge să vă jucați 144 de Hz. Am adăugat eu un refresh fix pentru a vă putea juca în herții voștri. Nu știu, asta e mapa. Iar texturată e puțin HD, după cum se vede. Jocul se mișcă destul de bine, eu m-am jucat cu el și la War, dar nu aici pe Phoenix, fiindcă am level 11 sau 12, nu știu, level 12, aștept să fac level 15 și aici Mafie. Și cam atâta. Dacă vreți să-l descărcați, aveți linkul mai jos în descriere. Este un mod pe Glow PC de Mafii. Și cam atât. V-am pupat. Salut!